20%, da? Pentru a obține o soluție 10%. Cine se menține constant? Hai, cine vorbește? Cine se menține constant? MD-ul, da? Oricât sarea își pune, sarea aia se regăsește și în a doua soluție. Cine se modifică? Masa de soluții, că adaugă apă. Sunteți de acord? Deci prin adăugarea apei se modifică doar masa de soluție. MD-ul rămâne același. Sarea, să știți că nu dispare de acolo, chiar dacă evapor până la ultimul mililitru. Sarea rămâne pe fundul vasului. Deci cine se evaporă? Doar apa. Apa este cea care se evaporă. Aici, dacă scade concentrația, adaugă apă. Și atunci, hai să o luăm de la capăt. Deci ce avem de aflat? Ce avem, de fapt, prima dată? M ies 200 de grame, ce la 100, 20%. Tragem o linie așa și ce spune mai departe anunțul? Ca să obținem iarăși ce la 100, 10%, și ne cere masa de apă adăugată. Masă de H2O, semn întrebări. E să vă fac poză, ca să vedeți cum merg pașii. E să vedem câtă poză v-am făcut la celelalte. Așa, și avem, ia să vedem. MD-ul, am spus, rămâne același. Dacă rămâne același, v-am dat până jos, deci înseamnă că am trecut pe pagina asta. Bun. Atenție! Deci, prima problemă, vedeți, s-a imprimat cu verde. Este prima problemă aia cu 32 de grame de apă. Am făcut-o. A patra problemă este asta. Atenție că înainte noi am mai făcut una, vă dau acum. Și ultima. E aia care aplicăm doar formula. Bun. Și ia să vedem. Rezolvarea la asta. Ia să vedem. Ce are? Ia să vedem. Rezolvarea la asta. Păi, avem 200 de grame soluție natriu clor, ce la 100, 20%. Masa de apă adăugată pentru a obține 10%. Și am început rezolvarea. Scot MD-ul din alea 200 de grame. Cum facem? Scriem 20 egal cu MD supra 200 de mulțit cu 100. Atenție, toată lumea scrie rezolvarea pe caiete. Și MD egal cu 40 de grame. MD egal cu 40 de grame.